de la Nicoleta Cipeica. Ne-am apropiat de momentul culminant din această seară. Tocmai de aceea îl invit în scenă pe primarul de Cricova, Valentin Cuțan, pentru a face totalurile și pentru a afla numele victorioșilor din cadrul celei de-a 6-a ediții a concursului show 2 într-un fotoliu. Bună seara la toți, în primul rând vă mulțumesc că sunteți aici alături de noi, alături de acești frumoși și vreau să le mulțumesc lor, toate că o să am probabil ocazia atunci când vor fi mai aproape, mai prezenți pe scene, pentru curajul pe care l-au avut, deoarece nu toți ar putea să facă ceea ce au făcut ei, așa că sunteți bravo, vă mulțumesc frumos și indiferent de care ar fi verdictul juriului, vreau să vă spun că a biruit dragostea dintre voi, lucru cu care vă felicit. În rest, rămâne ca juriul să spune ceea ce aveți de spus. Stimate domn primar, stimată audiență, stimați tineri, Nicolae, Iulia, Cătălin și Mihaela, ne-ați impresionat prin felul de a ne arăta că nu degeaba se spune că pământul se ține pe dragoste. Tot ce este frumos, tot ce înflorește, tot ce se naște, se ține numai pe dragoste. Ne-ați arătat, într-adevăr, prin probele care s-au ținut, că, într-adevăr, țineți la felul de a fi, de a vă iubi, de a arăta frumosul între voi. Noi ne-am consultat și punctajul care a pus. Deci Nicolae și Iulia, 96 de puncte. Cătălin și Mihaela, 91 de puncte. Dar cred că au biruit dragostea. Mulțumim frumos, doamne președinte a juriului. V-am spus eu deci că a biruit dragostea dintre voi și, mă rog, așa cum este primit, în cazul dat vorbesc poate nu atât de mult ca învingători, dar totuși vreau să vorbesc despre decernarea unei diplome, deci celor care au ocupat locul întâi, toate că mai departe spun. Vă rog frumos, deci Nicolae, deci și Iulia, vă felicit și poftim, deci poftim. Și eu vreau să zic am vrut să zic că fiecare dintre ei, dacă vorbesc, primește, deci, din partea primăriei orașului Cricova, deci, câte un set, deci, de cărți, și anume, ce este orașul Cricova, una și a doua, deci, o antologie despre ceea ce a fost scris despre orașul Cricova pe parcursul anilor din 1996 până în prezent în presa din Republica Moldova. Așa. Și mai aveți aici, deci, câte o carte, o să reușiți să citiți singur și cred că în felul acesta veți avea posibilitatea de a face cunoștință și mai departe cu legendele despre orașul Cricova. În rest, deci, mai avem deci, chiar și certificat de calitate, de garanție, mai bine zis, pentru cei ca de obicei, tinerii, acum, mai ales acum, în ultimul timp, deci foarte mult preferă, vă mâniți, deci, lucrul acesta, deci, și dumneavoastră, domnișoare, și respectiv,
Mă rog, ca să eu înțeleg că sunteți încă tineri, poate nici părinții nu vă permit lucrul acesta, dar totuși să le aveți cu voi. Și nu întâmplător am vorbit că a biruit dragostea și vă rog frumos să mă credeți că noi nu facem deosebire dintre ei. Iată avem, deci, dacă vedeți, aceeași diplomă și pentru Cătălin și pentru Mihaela și aceleași flori. Vorbesc tot de aceleași cărți pentru ambele, pentru ambii. Vă rog frumos. Nu să nu încearcă de asoșieri la mine bândă, și așa văd că toți probă. Nu de acum, având în vedere că dumnealor sunt mai mari, li se permite. Mulțumim domnului Valentin Guțan pentru aceste totaluri. Ambele